N-am plâns. Nu, eu nici nu mai știu să plâng. Tu-ți mai amintești de apa pe care mi-ai dat să o beau când am trecut râul acela minunat? Inima ta, signore, era mincinoasă, plină de trădare și de nebunie. A fost ultimul strop de apă care mi-a luat setea. De atunci nicio apă nu mai a stâmpără setea, signore. Se vedeau zidurile cetății Rimini, apusese soarele după munți, caii nechezau lângă ziduri, iar chipul tău mut apărea printre lăncile ostașilor. Ai fost rău, signore. Da. Mai bine m-ai fi lăsat acolo. Râul m-ar fi dus în mare pe țărmul Ravenei. Poate m-ar fi cunoscut cineva și aș fi ajuns astfel la tatăl meu, la bunul meu tată, care, fără să-i pese, m-a dat cui m-a vrut. Francesca, e atât de crudă mustrarea ta și atât de dulce. Vocea ta e stranie. Mi se rupe sufletul, dar nu mai vreau să retrăiesc amintiri pe care le-am alungat. Doamne Dumnezeu, cum să mor? Precum sclavul la rame în galera numită disperare, Paolo. Mai bine ți-ai fi pierdut capul decât să-ți păcătuiești sufletul. Da. Semnalul. Semnalul! Semnalul! E clopotul la Santa Colomba! Au început să tragă! Da. Francesca, pune-ți coiful! N-am nevoie de coiful! Dați-mă arbaletă! Dați-mă arbaletă! Un alt ceva! Ești nebun, nebun! Dar nu trebuie să mor! Nu! Nu acum! Încă nu a sosit ceasul! Ba da! Acesta e ceasul! Nu vreau să mor ca un sclav la rame! Paolo! Fii dârz în fața sorții și mut ca în ziua aceea printre lăncile ostașilor credincioși! Nu vreau să-mi pătesc sufletul! Să-și joace norocul, vrea inima mea nesinceră, plină de trădare și nebună! Deschide-mi terezul, Francesca! E o treabă de copil, treabă de mână neștiutoare. Tac, salvaticule, tu crezi că-mi tremură mâna? Crezi tu că astfel mi spitești sufletul? Sunt pregătită pentru acest joc mortal și nu voi pierde, căci oricum totul e pierdut. Tu ești într-adevăr gata să tremuri. Dumnezeu să te apere. Te schid, privește. Ochește bine și lovește ținta, dacă nu vrei să râd de tine. Marea. Se vede marea. Bună lovitură! I-am privit-o prin zale în gât! Ca vestitor al meu în regatul întunericului! Am văzut marea. Marea eternă. Mărturia lui Dumnezeu. Iar pe mare, o corabie cu pânze pe care o conduce Domnul. Paolo, eu fac o promisiune dacă ne ajută Dumnezeu milostivul. Deschide-mi terezul. Dar nici nu l-am închis. Această încercare este voia lui Dumnezeu, Paolo. Rușinea pe care o porți în suflet să-ți fie ștearsă printr-o dragoste mare. Iar săgețile să nu te lovească. Ori să murim împreună. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele tău, vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-n-o nouă astăzi. Paolo! Paolo, ce iartă, Doamne! Paolo! Nu sângerezi. N-ai strop de sânge pe cap. Ridică-te, Paolo. Fierul nu m-a atins, Francesca. Salvat și curat. Ai fost iertat de greșeală. Mulțumesc lui Dumnezeu. Mâinile tale m-au atins, Francesca. Sufletul meu s-a tulburat, îmi îngheață sângele în vine și nu mai am putere să trăiesc. Ce să mai aștept de la această viață? Îngenunchează. O flacără parcă țâșnea din ochii tăi. Îngenunchează și mulțumește-i lui Dumnezeu. Încă nu vreau să te pierd. Ai fost iertat. Iar tu te pierzi? Tot curajul meu s-a strâns în jurul inimii, acolo unde e închisă toată puterea dragostei mele vinovate. Ești pierdut.
Pe capul tău spun că ești nebun și că bietul tău suflet nici nu ți-a auzit cuvintele. Pentru săgeata care nu te-a lovit, pentru moartea care doar te-a avertizat, spun că de acum înainte niciodată acel cuvânt nu trebuie să-ți mai iasă din gură.